să-i lase pe ei să stea cu Vlad. Dar dacă nu le face stimulare de caca, ei pot muri. Da. Deci ea acum îi curăță la rând, ia la rând pe toți. Vezi? De unde știe? De la Doamne, Doamne. Da. Doamne, ce fain. Iubita, noi te iubim, iubita, noi te iubim, iubita. Noi te iubim, iubita. Noi te iubim, iubita. По секрету, пусть тебя пика, когда к тебе. Что получишь, что